Salut, Florin, bună, Diana, da, într-adevăr sunt la un adăpost unde sunt ținuți câinii abandonați. Sunt lângă domnul Marius Marinescu, un prieten de-al nostru și un mare iubitor al câinilor. Bună ziua, bine v-am găsit. Dorea să ne spuneți povestea acestor câini. Da, sunt și autorul legii de protecție animalelor din România. Vreau să vă spun că englezii au avut o lege și au o lege de protecție animalelor din 1822. La noi abia legea a intrat în vigoare, legea numărul 9 pe 2008 din 2008. Deci cam asta e diferența între atitudinea pe care o avem noi față de animale, față de protecția animalelor și atitudinea pe care o au țările civilizate. Ne aflăm la adăpostul Odăi din sectorul 1, prin grija domnului primar Daniel Tudorache și doamnei Voican, doamnei directoare Voican. Aici au fost salvați 750 de câini comunitari, câini care au fost salvați din stradă, aduși în adăpost, sunt sterilizați, sunt deparazitat și așteaptă un adoptator. Este foarte bine să vii să adopți un câine, fiindcă câinele, cum să spune, câinele și pisica sunt cei mai buni prieteni ai omului. Acești câini pot fi folosiți și în scop terapeutic, pot fi folosiți și pentru însoțire, pentru paza locuinței. Sunt mult mai buni decât un bodyguard. Atenție, și acest câini pot fi folosit și pentru salvare, căutare și salvare în caz de cutremur. Secunde, vreau să vă mai spun un lucru. Aici am adus și câinii domnului Corneliu Vadim Tudor acum 2 ani de zile. Au fost 19 câini, am reușit să-i dăm spre adopție. Mai sunt 14 câini, sunt îngerii păzitori al domnului Corneliu Vadim Tudor, așa le spunea domnia sa. Domnia sa spunea că am 3 copii, cele două fete frumoase, Lidia și Eugenia, revista România Mare și câinii îngerii păzitori. Atenție, cine dorește să adopte un câine de la domnul Corneliu Vadim Tudor, poate să vină aici în strada Odăi și va primi și un medalion. Aceste medalioane le-am făcut în Germania, l-am comandat, chiar e scrisă și o frază pe ele: Vadim a fost stăpânul meu. Deci fiecare câine va primi un medalion în amintirea domnului Vadim Tudor. Fiecare câine este parte din sufletul domnului Corneliu Vadim Tudor. Vă întreb numai puțin, pentru că aș vrea să aflăm, dacă vrem să adoptăm un cățel, cum o putem face? Orice persoană care dorește să adopte un câine sunt așteptați cu mare drag la adăpostul nostru, situat în șoseaua Odăi. Trebuie doar să se prezinte și să-și aleagă orice câine pe care consideră că îl poate ține. La început am înțeles că este puțin mai dificil. Dar după aceea se îmblânzesc, se domesticesc și nu mai avem probleme cu ei. Exact. Poate dacă de la început reacția câinului nu este una foarte pozitivă, dacă adoptatorul revine în adăpost, câinele poate stabili o relație cu persoana respectivă și atunci, clar, va fi o adopție cu succes. Și atenție, mai de menționat ceva. Faptul că aici la acest adăpost se sterilizează gratuit câinii și pisicile. Deci oricine are un câine sau o pisică și nu are posibilități financiare să-i sterilizeze, poate să vină aici și prin grija primăriei sectorului 1 se pot steriliza. Același lucru se întâmplă și la primăria capitalei. Eu spun că sunt un model pentru toată țara, toate autoritățile locale pot să facă același lucru. Și vă mai spun ceva, federația din care fac și o parte de protecție animalelor și mediului poate să asigure și adoptarea unui câine din orice colț al țării, fiindcă sunt peste 200 de astfel de adăposturi în toată țara. Referitor la câinii domnului Vadim, vreau să vă spun următorul lucru. Toți acești câini au fost salvați de domnul Vadim, au fost luați după stradă. Vreau să vă spun că în fiecare noapte noi împărțeam București în două, în jumătate din București. Eu dădeam mâncare la câini în Floreasca, în Herăstrău și în dealul Patriarhiei. Domnul Vadim la Casa Scânteiei, Rahova și Ferentari, seara la ora 12 ne auzeam și salvam câinii, vedeam ce se întâmplă cu ei. Perfect, noi vă mulțumim, felicitări pentru ceea ce faceți. Florin, Diana, pentru cei care își doresc un cățel, cel mai bun prieten al omului, o pot face aici venind pe strada Odăi. Adoptă un cățeluș. O zi frumoasă, la revedere!